Cu ajutorul lui Dumnezeu, astăzi am ajuns în capitolul 25 al Evangheliei după Matei. Cred că v-ați dat seama că în acest capitol Iisus din Nazaret continuă răspunsul la întrebarea pe care i-au pus-o ucenicii lui în versetul 3 din capitolul 24, și anume, spune-ne când se vor întâmpla aceste lucruri, adică dărâmarea templului din Ierusalim, și care va fi semnul venirii tale și al sfârșitului veacului acestuia. Cât despre venirea Fiului Omului pe nori, zicea Iisus, nu știe nimeni ceasul și ziua aceea, nici îngerii din ceruri, nici Fiul, ci numai Tatăl. De aceea Iisus îi încuraja atunci pe ucenici și pe noi astăzi să veghem, pentru că nu știm momentul acela, ci să fim ca niște slujitori devotați stăpânului lor, care în așteptarea stăpânului își fac datoria, adică fac ceea ce le-a încredințat stăpânul. Capitolul 25 începe cu pilda celor 10 fecioare, fecioare care reprezintă biserica lui Iisus Hristos, împrăștiată în istorie pe toate coclaurile lumii, în toate generațiile. Biserică formată din oameni care sunt devotați lui Hristos și îl așteaptă cu pasiune și se pregătesc, și pe de-o parte cele 5 fecioare neînțelepte care reprezintă oameni din biserica lui Hristos din toate timpurile care nu-L așteaptă pe Hristos, ci fac altceva. Și foarte important, pilda surprinde faptul că doar la venirea lui Hristos pe nori se va vedea diferența între credincioșii autentici și membrii din biserică ce au fost doar membri, atât. De aceea Hristos va încheia pilda celor 10 fecioare cu un avertisment foarte serios. Versetul 13. Vegheați, dar, căci nu știți ziua, nici ceasul în care va veni Fiul omului. Dar ce înseamnă această veghere? Ce înseamnă această pregătire a bisericii, a celor 5 fecioare înțelepte? Înseamnă tocmai ce spune Hristos în pilda talanților, în care e vorba despre un stăpân care, înainte să plece într-o țară, își cheamă toți slujitorii, le încredințează tuturor o sumă de bani, talanții aceia, funcție de capacitățile de administrare a fiecăruia, da? Și așteaptă să pună în negoț acea sumă de bani, să aducă un profit. După ce pleacă stăpânul, cel ce primise 5 talanți, pune imediat în business talanții, aduce profit de 100%, cel ce primise 2 talanți face la fel, aduce un profit de 100%, iar cel ce primise un singur talent, pentru că este un rob viclean și leneș, adică nu este interesat în a-și sluji stăpânul, nu înțelege că talanții sunt averea stăpânului, el le pune în pământ și își vede de viața lui. Când se întoarce stăpânul, felicită pe primii robi și le spune așa: bine, rob bun și credincios. Ai fost credincios în puține lucruri, te voi pune peste multe lucruri. Intră în bucuria stăpânului tău sau intră în viața veșnică, în împărăția celor. Iar cât despre cel ce a fost viclean și leneș și n-a așteptat, n-a vegheat activ în așteptarea stăpânului, spune așa: aruncați-l în întunericul de afară, acolo va fi plânsul și scrâșnirea dinților. Capitolul se încheie cu judecata finală și ascultați ce spune Hristos, versetul 31. Când va veni Fiul omului în slava sa, cu toți sfinții îngeri, va ședea pe scaunul de domnie al slavei sale. Toate popoarele lumii vor fi adunate înaintea lui. El, însuși Hristos, Fiul omului, îi va despărți pe unii de alții cum desparte păstorul oi de capre. Va pune caprele în stânga și oile în dreapta. Celor din dreapta le va spune așa: veniți binecuvântații Tatălui meu, de moșteniți împărăția care v-a fost pregătită de la întemeierea lumii. Pentru că, i-auziți, am fost flămând și m-ați hrănit, am fost însetat și mi-ați dat să beau, am fost străin și m-ați primit, am fost gol și m-ați îmbrăcat, am fost bolnav și ați venit să mă vedeți, am fost în pușcărie și m-ați vizitat. Și vor întreba neprihăniții cei din dreapta: când a făcut noi asta pentru tine? Și ascultați ce spune Iisus: ori de câte ori ați făcut aceste lucruri celor mai neînsemnați, frații mei, mie mi le-ați făcut. Iar celor de la stânga le va spune: plecați de la mine, blestemaților, în focul pregătit diavolului și demonilor lui, pentru că niciodată nu mi-a slujit în felul acesta. Și el o spune: când te-am văzut noi în starea asta? Și el a zis: ori de câte ori n-ați făcut aceste lucruri acestor foarte neînsemnați, frații mei, mie nu le-ați făcut. Deci judecata finală, dragii mei, se va face funcție de felul în care ne-am raportat la Hristos, Fiul lui Dumnezeu, raportându-ne la frații lui, la semenii noștri din biserica locală în care suntem. Așa că nu este tot una ce-ți va spune la finele istoriei Hristos,
pleacă de la mine, blestematule, sau vină la mine, binecuvântatule. Rog pe Dumnezeu să ne dea puterea să ne pregătim în așteptarea întâlnirii cu Hristos, veghind, slujind activ, slujind semnilor noștri în dragoste, chiar celor mai neînsemnați frați ai lui Hristos. O asemenea viață vă doresc și astăzi.